Salutare oameni și bun venit la un nou episod sau chiar primul meu episod. Eu sunt Xami și astăzi ne vom juca alături de pe Vis. Exact. Bun, hai de ready. Acum ai dau ready? Uitați să apăsați pe butonașul de like și subscribe să vă apreciați și să fac cât mai multe episoade și vreau să strângem între 5 și 10 like-uri sau cât vreți voi, dar eu am zis. Haideți să vedem. Eu am mai avut un canal de YouTube, dar din păcate s-a cam dus pentru că am pierdut e-mailul pe care eram logat și tot așa se numea, dar mă rog, nu mai contează asta. Important e ce e. Stai 2 secunde. Mi-am echipat pickaxe-ul de la Battle Pass. Din greșeală. Da, mi l-am pus pe ăsta, l-aveam ăla sabie. La sabie. Când sparg ceva cu pickaxe-ul ăla, se aude ca și cum dau cu sabia laser. Oare mai ai Darth Vader pe joc? Nu mai. S-a scos și Chewbacca. S-a dus Chewbacca. Da, bă, ce vremuri frumoase era cu el. Hai, unde mergem? Într-o zonă bună. Zici tu? Da. Putem merge și pe aici, că nu e destul de... No, bine, mergem unde zici tu. Acolo eu este Oscar și poți să dai să te bați cu el și îți dă arma lui. Da, dar e foarte rar să-ți dea aia mică, adică eu așa... Ba nu, că poți să iei. Mamă, frate, mi s-a întâmplat un bug, mi s-a întâmplat un bug și nu m-am mai puteam mișca, știi? Am ajuns unde sunt acum. Mai repede. Am aterizat. Vine acum, că văd. Am luat SMG-ul. Mort unul? M-a făcut de un are albastru, dacă vrei tu unul gri. Și un pic de ajutor la mine, că vă pași. Bine, bine, statis. Frate... Dar de ce n-ai venit aici, că e liber? Cum îi zice, mă blocasem și... Hai că te aștept, dacă vrei. Eu nici n-am văzut, eu am crezut că ești cu mine acum. Nu sunt, din păcate. Hai că mă duc și eu să mai iau un CS și vin. Dar să nu se repare bug-ul ăsta până la sfârșit. Așa am avut, mi se bloca, nu mai puteam să mă mișc și mi-a ieșit cursorul din joc. Nu. Păi deodată mi se duce la 1000 ping. N-a jucat. Da, direct, bam, 1000 ping. Tu ești unul, bine, hai că-mi dau și un șampanie. Mai era un player cu mine și am zis să fug. Puteți să-l omor, că vin și eu acum. Noi
Voi doi, cea mai bună echipă de... M-a aruncat în capătul satului. Vorba aia. Uite aici, am murit noi meciul trecut. Dar ăsta e slab, frate. Mai ușor, mai ușor, mai ușor. Nu, că ăsta avea... pe... văd player sus. Pe... pod. Eu mor ca în pump legendar. Da, ai un noroc de... Uite, ești tu aici. Vedească Sfântul. N-am nevoie, dar eu îți dau asta, că am văzut alte șampanile. Player. 50 am spart scutul. Cum e mort? 3 kg, 3 kg. Da, bă, acum am văzut. 3. Ține-mă să încarc. Asta e. Este frică, frate, la asta. Bă, sunt boșii. E bossul, dar uite că aia nu-i mașina lui. What? De ce are mașina așa? Vezi că și player. Se poate. Și player. Da, știu asta. 41, 26. 0. Sunt fricoși. E în casă. Ce-a făcut ăsta aici? Stai că eu preiau tirul, eu preiau. Stai că mă mut aici. Mort un player. Zic că am Focam jos. vreau și mă like. Bam ținta pe și nu trage. Hai că luăm camionetul mare. Asta este. Pe singura mașină bună, deci. Hai că o repar, doar ține-mă. Da, bă, ăsta slab, frate. Da, bine. Vai, mi-aduc aminte când era ăsta camionul neblindat, gen era Battle Pass-ul. Vezi că... Mamă, dar ce scoate tachile la mine? Vai de capul meu! Nu mai ai ce face! Am prins la 3 Bibi! Hai mă, Bibi, da, Bibi! Poate, hai, urcă-te la suretă! Locule! Bă, ceva de aici! Boost! Da, aia am văzut boost-ul, ia-l tu! Ia tu boost-ul! Vii! Ce? Ia boost-ul din spate! Și dă-l pe mașină până în urmă, adică e... stai pe mine. Hai, dă-l, că cam bun. Bun. Uite de ce ți-am zis. Ne dă boost. Ne dă nici. Hai să vedem, am lutat? Da, e lutat. Ai văzut că sunt scos alea de quest.
player. Ah, da, dacă claxonezi dă un șoc puternic și dai damage la player. Lasă-mi-l mie! Bă, vreau cu hai să jucăm fotbal. Unde s-a dus? A, scoate tu mașina din apă. Bun. Hai că... Opa, opa. A, tu ești. M-am speriat. Știa ce se aude. Stai așa să încarc și o armă. Hai, dă-te jos, că conduc eu. Avem player cu medalion. Deci bine. Bă, medalionul de la asta. Unde e medalionul asta? Super, foarte deșteptus. Serios. Hai, dă-i. Știam că i-am... Uite-mă mașina, mă. Uite-mă mașina unde era. Băi, frate. Stai așa. Fac o nebună. Nu, vezi că s-a urcat. Nu, frate! A urcat ăsta la mine. Omorât. Fugi. Hai, dă. Fugim instant. Nu mai, nici o secundă nu mai să încăs prea mult. Așa? Oi! Morți. Nu mă arunci. Morți aia cu medalionul. Bravo! Uite-mă cu cine mă joc, mă. Uite ce profesionist, bă, lasă-mi și mie ceva. Ce să fac? Ia-te un shotgun ăsta, că eu am altul. Nu, eu... Bine, hai că le-au. Nu prea place. Uite, dacă vrei eu le-ai pe ăsta, Nicu. Nu, mie în general îmi place pumpul. Înțelegi? Combat, uite, ăsta e combat. Ah, combat! Lasă-mi mai bine combatul. Da, ia pumnii și hai să mergem să ne... Am pumnii mici. Dar n-avem nimic de viață. Astea sunt construcțiile tale. Ia medkit-ul! Player! Oh! Dă-ți medkit-ul aici. Mergem cu Lambo, că avem și cutie. Nu mai avem cutie. Ești ok? Că nu vreau să mori. Eu sunt ok. Cred că avem și player. Hai să stăm un pic aici, că e ok zona. Unde te-ai dus? Să-mi iau un tare. Dar n-am mai bun aici. Îs pe deal. Știu, nu știu să-mi pun noi. Uite aici, ai cutie aici. Intră, da, hai. Merge pe aici. Că cu tancul ăsta nimeni nu ne dă rău. Uite-te că am luat permisul cu pitești. Nu, gata, fugim, nu mai stăm. Dacă încerc să mă bag în ei fără boost. Nu reușesc. Dă mie că am eu nevoie de rachete. Bă, dar n-aș ăștia un pic de heal. Am șampanina. Șampanina unde? Unde nu te văd. Ah. Hai, dă-i. Eu mi-am carcalele. Bun. Nu, asta nu
Eu am un medalon, dar nici măcar nu știu ce face. Care? Azi mi se pare că se scot. Automat. Nu ca cola, o vreau eu. Medkit. Medkit. Ia-i. Aveam din ăla de reparație, acum mi-am adus aminte. Hai, lutează, adică eu sunt materiale, ce să lutez. Nu ca cola. Cola. Hai să mergem cu crocodilul ăsta. Mamă, crocodil pe 4 roți. Crocodilul ăsta pe 7 roți. Hai, așa sunt. Ia tureta ca să Da, sper că nu-i din aia mea. Condu tu, te rog, un pic, că trebuie să vin imediat. Stai, să mă urc. Ai grijă, ai grijă. grijă. Conducător. Revenit, guys. Pare rău că am durat atâta, dar a fost un invitat la mine. Ce zici? Ce face chestia asta? Păi pentru că ți alimentezi mașina. Ia, pune-te. Da, lasă-mă pe mine un pic, lasă-mă pe mine. Dă-te jos acum, că am venit și eu. Vreau să mă bag într-una de asta, că ne dă roți bune. Tu tragi, dacă tragi nu mai. 9 player, e bine. Și am 9 player, 9 player. Medalionul ăștia. Cu Lamborghini galante. Serios. Lasă Lambo-ul, luăm noi. Nu, bă, că-i distrus tot. Nu-i distrus. Bă, dar asta jos. Ia, intră. Ia. Ăștia sunt pe aici. Lasă-i. Dacă mai suntem 6.
Clary. What? Hai, că am făcut de tău bani. Mă prea grăbesc. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonașul de like și subscribe și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!